Central, la 2 pași de Mitropolie, de Piața Unirii și de Piața Constituției, vă prezentăm spre închiriere un apartament cu 2 camere, complet mobilat și utilat. Aici avem zona de living, aici avem bucătăria, care este complet echipată cu cuptor, plită, hotă, mașină de spălat vase, mașină de spălat rufe cu uscător, frigider și congelator. Toate electrocasnicele sunt de la Teca și cuptor cu microunde există. Toate sunt noi nouțe, marca Teca. Apartamentul are 2 camere, după cum vă spuneam, dormitor, zona de living împreună cu bucătăria aici și baia. Este un apartament care se închiriază complet mobilat și utilat. Aici avem dormitorul cu pat de mijloc și un dressing spațios pe tot peretele, cu sertare, zonă de umerașe și multe rafturi. Apartamentul are centrală termică proprie, toate utilitățile sunt contorizate individual, avem centrală termică, încălzire prin pardoseală și dacă ești interesat să locuiești la 2 pași de Piața Unirii, Piața Constituției și Palatul Parlamentului, dă-mi un telefon la numărul din descriere și hai să vezi acest minunat apartament.